close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Și bine găsit la un episod din GTA Online. Suntem frumos la aici la mine acasă, frumos la, aici la casă, în apartament. Prima dată hai să bevi un whisky frumos și urcătoare. Începem episodul. Să bea și carate, de era băut în viața lui și cu toate. Și da. Bine, am avut și un iad. Eu am vrut să las banii ăștia, acum. Eu am vrut să las banii ăștia, nu știu, ni dau eu banii așa. Mai fac niște caio frumos și cu toate. Și mai bine țin banii nu să chestuiesc banii, să chestuiesc banii și așa degeaba, cu toate. Poate ne fac eu mai mulți bani, poate mi iau un iad, un ceva, cu toate. Să mai fac acolo niște bănuți. Caio frumos. Hai să mergem și noi cu emuzina noastră. E șmecheră asta. Și mai ne trebuie un singur abonat și facem 500 de abonați și nu o să mai să ne facem 500 de nu am făcut 500 de ne facem 500 de ne să mă bucurez. De ne tot. Și poate ne facem 500, poate data viitoare sau un an să facem și noi peste 600 de abonați. Nu acum, zic de data viitoare, zic să facem 600 602 de abonați. Și da, vreau să ne înregistrăm frumos și noi. Mergem și noi frumos la parcul de distracții. Deci pe ăsta am apar și o mașină și tu intri în mine. Am intrat în net, m-am uitat la pe Hunter și cu toate. Lasă de mine se repară mașina, mă duc după mă duc să repar mașina. Și da. Bun. Așa. Și după parcăm și noi bestia undeva pe aici. Bă, și iată e frumoasă. E așa o mașină ca pe parbric. Cu toate. Ne parcăm și noi frumos să ai mașina. Uite, bă, mai calm, sună, mă, dau în mașina ta. M-a dat și pelică. Ne dau. Așa. Hai că ne distăm pe noi frumos. Vreau să mă distrez și eu un pic aici la parcul de recreații. Mergem noi aici să ne distăm. Bă, nu-i la ora asta.
Doc, I done told you losing that kind of weight just ain't gonna happen for me, okay? Să mă întâlni la ora asta, la asta nu-i deschis. Nu-i deschis, mă? Uite mă, vine. Uite mă, devine, așteptăm aici. Mai bine așteptăm aici. Ne dăm și noi cu... Uite mă, a venit trenul. Sau... Hai să ne punem. Ne listăm și noi frumos pe episodul ăsta. Mai am un singur abonat și fac 500 și sunt și eu bucuros și bă, fac și o ziua frumos cu 500 de abonați. Fac 500 de abonați. Fac și o ziua frumos aici în GTA. Pentru mine. În viața mea am făcut 500 de abonați. E top. E tot. Hai să vedem un pas sponsor. Nu merge un pas sponsor? A fost tare, nu merge. Nu merge, bă, pas sponsor. Hai, shit. Mamă, se vede bine, bă, sincer. Ui! Nu știu de ce... Deși nu merge, ne tai în sponsor. Nu înțeleg. Ne se vede perfect. Îmi punem și noi mâinile de sus. Uie, ce mă rezistez. De sus m-am distrat și de sus. De 500 de abonați. Bă, eu acum am abonați 499. Și mai am o singură abonat. Și mai am o singură abonat și am făcut 500 de abonați. Și da, din stat alături de mine și m-a ajutat să fac niște abonați sau dați tang la niște prieteni și cu toate. Din stat alături poate e surpriză mare pentru voi, poate dau toți abonații, tot moderator, ne scrie pe chat și voi pe live, poate să dau moderator, toate abonații, sunt, doamne este câți sunt, asta e ideea. Ei sunt mai mulți acolo, sunt abonați la mine și mulțumesc sincer pentru voi te abonați și cu toate și mulțumesc sincer pe mine și ție din te uiți. Tu din te uiți la episodul ăsta, mulțumesc cu tot. Mă ajuți și mă ajuți să cresc canalul ăsta frumos și tare. Canalul ăsta a fost cel mai vechi. Eu am început live-ul, dar am început canalul. Zic acum pe cât am început, nu mai știu pe ce dată am început. Zic acum. Unde un pic să văd, nu mai știu unde era. Eu am început în 4 octombrie 2021. În 2021 am început eu cu canalul. El a fost vechi. Până 2021 am făcut canalul ăsta nou și n-am știut să fac episoade și acum știu cu toate. Și am crescut pe vremea de înainte, n-am văzut în viața mea 500, 400, 200, 1000, n-am văzut tot. 1000 am făcut direct, a dat, cu toate. Vreau să fac și eu, nu știu. Hai să mergem la magazin să furăm cu toate. Mai furăm noi. Și da. Din vrei să jucați cu mine GTA?
Uitați-vă la cealaltă episoade, am postat pe canal 2 episoade GTA și episodul ăsta se postează de mine sau de azi, dar nu mine. Azi se putează. Poate mai încolo vedeți pe canal la ce oră sau veni până la ce oră, îți dau nimic din taparea acolo pe canal. Dau de la tag, de la notificare, sunt live și cu toate. Și am uitat să hai mergem aici, e un magazin aici aproape, am uitat să pot mergem acum să fărăm și noi. De la magazin și noi. Bă, după din film magazinul, vreau să mă schimb și eu din ei. Bă, de ziua mea, vă mai bine de ziua, nu e ziua mea în viața, e ziua la Canada, n-am făcut în viața mea 500 de abonați. Și n-am făcut în viața mea 500 și vreau să fac ziua așa în joc, pe episodul ăsta. Pe unii fac 500 mâine dimineață, din mâine dimineață să fac 500. Și ne vedeți episodul ăsta de azi sau de așa. Sincer mulțumesc pentru voi. Vreau să strângă pe episodul ăsta 50 de like-uri. Vă rog frumos. Suntem mai mulți, avem 500 de abonați și să facem și noi 500 de abonați. Nu 500, doamne. Să facem 500, asta ideea. Să facem like-ul. Hai să strângem pe like-ul, pe episodul pe like-ul ăsta. Hai să strângem 50 de like-uri. Și mâine sau așa mai fac un episod cu GTA. Poate, nu știu, vedem Nini, pe cât fac live, Nini. Poate mai fac și live, sincer. Nini, acum am vrut să fac live, Nini, n-am vrut de la chef. De azi m-am trezit la 8 dimineața. Sau așa, nu mai știu. 8 dimineața pe acolo. Mai devreme un pic, 8 și 20 pe acolo. Și după am venit să postez și eu episodul, să încarc și eu episodul, să editez, să cu toate. Hai să sunăm și noi la Lestat, vreau să sun la Lestat prima dată. Vreau să mă duc la alt magazin de la Deluxe. Știu eu un magazin mișto. Mai șmecher. Uite aici. Bă, Finzura, lasă, îmi place Finzura. Bă, eu mai vreau să mai schimb Finzura, dar mie îmi place Finzura asta, din ce mai top. E șmecher Finzura asta, a mea. Deci vreau mai bine mă bag și la costum așa. Ne-a avut și Zon PS4 și așa, un prieten. Ne-a avut și PS4 și cu toate. Putem să mă joc cu el, GTA. Și da, ziua este, nu mai știu pe cât, este ziua mea, poate fac un episod. Să mă joc GTA, asta e ideea. Hai să ne schimbăm și ne vreau să mă schimb și eu. Mă bag și așa costumul negru. E ok și așa din bă, m-am vrut să mă bag și așa, să mai schimb și eu hainele. Asta e ideea, să mai schimb și eu hainele din pute și cu toate. Mai schimb și eu, mai stau și eu elegant, frumos și cu toate. Și da, hai să facem și noi niște misiuni ceva.
Aici să facem. Să mai fac și aici pe... Să mai fac lever. Aici, frumos. Aici, aici. Și vreau ceva cu parcurs vreau. Ceva cu parcurs vreau. Minun parcurs, e ok și asta e ok. E ok și asta, hai să vedem. Hai să vedem. Ce cum să încercăm și noi. Nu știu, vreau... Stai un pic. Să-mi bag și o controlă dacă că nu știu. Deși nu merge. Da, din luăm antă cum să ne asta nu merge. Este pe el. Și ieșim și noi. Am încercat, nu merge, ne futea cam atât cum se, ceva pe acolo, mai încercăm altul. Uite ăsta. Așa. Ba bum. Așa. Asta merge. Bine, mă, am făcut și eu 15. Nu 15, doamne, eu 501 de abonați, am făcut 15 de abonați, deci de bun. Nu 15, 550, 500 pe acolo, am făcut abonați. Bine, ce mulțumesc de 500 de abonați. Mulțumesc tot. Se vede pe episoade pe episodul ăsta s-a abonat și cu tot și pe mulțumesc. Puțin am făcut 500, bă, cam așa ta. Este, bă. Dăm și noi mașina asta frumos. Așa. Dați acolo, like acolo frumos. Nu știu, sunt fericit, bă. N-am avut în viața mea 500 de abonați și mulțumesc cu toate. Voi sunteți cei mai tari. Și da. Bun, facem și noi frumos cum asta frumos. Și da, bine, am pus și două checkpoint-uri. Și da. Așa.
asta cu subscribe și clopoțel activat și un share niște prieteni ne credem. Prin îți place ce fac cu GTA Online, mulțumesc să ne facem ce credem. Bun. Hai să mergem noi frumos pe aici, ce tare, bă, mașina ta boost e tare. Asta e cu motorul ăsta ne zboară. Așa. Așa. Bun. Bă, mai bine nu mă grăbesc, când să stau mai ușor și mai tare. Și da. Uite, ne spanăm ca bun. Sau vezi să facă accident cu avionul ăsta. Bun. Suntem locul 2. Locul... Așa, ce îmi putea locul 2? Aici mă concentrez să nu mă lovesc. Așa. Așa. Bun. Ce mănânc nasul. Acum ne spanat cu mașina ta de boost, frumos, și topul cu avionul. Bun. Hai să strângem noi like-ul ăsta peste 500. Nu 5,
Doamne, mă cungură tot cu 500. Hai să strângem like-ul. Hai să mă gândesc. Hai să strângem 50 de like-uri. Sau e bine și 50 de like-uri. Păi ok. Număr de like-uri. Așa. Văd ce am de mult cât am filmat. Nu e mult, este ok, de ne impacta. După cum asta închide prin episodul din nu să mai lung, după nu merge pe este mult filmat pe cant. Nu știu, mie îmi ține 4 de giga de filmări. Nu îmi ține foarte mult. Asta e ideea de după cum asta închidem episodul și mai face și de mine. Poate cu ales. Și bine, am jucat și noi frumos. Frumos cu toate. Așa, dăm și să ieșim frumos. Să văd cât filmez. M-am uitat un pic. Am uitat cât filmez. Hai să parchez și frumos mașina. Uite pe aici. Și da, ne-a plăcut episodul de azi și cu toate. Tu tai un pic să tot găsești aici frumos. Ne este ok. Din ești tu nou sau așa, din ești nou abonat, te like, subscribe și share la niște prieteni. Ne este foarte frumos, ne dai subscribe și ne stai la alături de mine și toți ne stau alături de mine și mă ajută să facem mulți abonați și cu toate. Ne-a plăcut. Ciao, ciao și bye, bye.